Ce să fac, băi, Mowgli, bă? Uite, abia ce-am dat și eu drumul la live. Și m-au spamat aici oamenii ăștia ai mei de bază, să spunem așa. Cu cadouași așa de dimineață, de început de live. Hai să vedem ce luăm și noi. Aș vrea un tricou. Aveam unul alt de fotbal. Nu știu dacă ar... Așa, respect acolo, da? Băi, îți mulțumesc mult de tot inima, chiar ce am zis, nu mă așteptam. Păi live-ul ăsta nu mai facem nimic, mă jur. Live-ul ăsta... Bă, opriți-vă, bă, iau un locul lui Funaman, mă jur. Alelele! Gata, am fugit. Băi, îți mulțumesc mult de tot. Doamne, bună blonda, bună. Mai rar așa ceva. Dacă mai vine și Ciobi pe la mine și mai dă și la câteva... Mă arunc pe geam, arunc monitorul. Iau tastatura asta cât am dat. Mi-am luat-o de sărbători. Ia o firă era dracu, două. Male. Porque do caixão, mas você sabia que a gente também pode mandar as outras pessoas pro caixão? Por que você tá entrando no Kawaii, cabeça de filho? Você tá maluco, tá doidão esse telefone seu aí, ó. King Xebi o legendă, în Free Fire eminență, luptător în regimentul 1, face față... Frate, uitați-vă ce fain, am echipă, frate, 100 de puncte, frate, fac în 3 ore jumate, 100 de puncte. M-au trădat toți, mă, băieți. Xebi, continuu, hai! Hai! Nu pot să cred, bro! Bro, dă-te bana mea, bro! Hai, așa! Băi, e legit să faci treaba asta? Nu e legit, dar hai, lasă așa! Cum adică nu e legit? Așa! Continuu! Continuu! Hai, Xebi! Ăla-i! Să subiți așa! Trebuie să-mi fac o cruce, măcar stai să fac o cruce! Să subiți așa! Trebuie să-mi fac o cruce, mă... Proastă, dar ce bine arată costumația asta, bro. Click-ul! Dar ați văzut că... Nu știu ce am făcut aici. Deci pe bune, toată lumea la miștouri și așa mai departe și se... Da, mă, Dante nu, și dă-l-mi pula mea pe Dante. Poți să iau steagul, fraților? Ia, dă-te, mă, că nu știam. Dar e pe 7 zile, am înțeles. Și-ți mai de el după 7 zile. Dar le păstrez, că mai ai 600. Dar ce este? E fiță ta. Dante zice, Dante, trebuie poți să-i banezi pe aia care îi înjură. Și tu i-ai zis, tu nu vezi cum... My dog, what's up? Os mobile limita o simulador. Coisa que o simulador faz, o mobile tenta fazer.